Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm SAM pe serverul Crowland. Și am să facem azi este să facem puțin job, să mai crește și noi în bani, pentru că avem puțini, abia ce m-am apucat și eu de server. M-am mai jucat pe acest server, numai că acum cred că 2 ani m-am jucat și m-am reapucat din nou acum, în 2023. Știind că m-am mai jucat pe un server anumit Behood, dar m-am lăsat și de el, acum m-am apucat de Crowland. Și vreau să facem puțin job, să urcăm și pe Chiliad, facem mai multe în episodul de astăzi. Sper ca să-mi iasă ceva, acesta o să fie primul meu episod de pe acest canal. Vreau să strângem 3 like-uri, maxim. Dacă vă susținere așa cu așa, mai continuăm cu SAM. O să ne mai jucăm prin alte clipuri și Minecraft și alte multe jocuri. Acum ne mergem la farm, cum ar fi să farmăm bani. Și sper să fie ceva ok și să vă susținere maxim. Scuzați eroarea aia. Și cum puteți să ziceți, am mai avut un laptop eu și mergea cam prost și mi-a schimbat PC-ul. Mi-a schimbat într-un PC mai bun acum și văd că am câteva frame-uri bunicele. Și îl mai am și pe Denis, dar prietenul este se duce să mănânce acum, dar totuși. De ce m-a dat jos? Lol, ce prost sunt. Și acum trebuie să așteptăm 17 secunde să putem da din nou. Am revenit după 17 secunde. Vreau să fac și level 3 ca să pot să-mi cumpăr și o mașină. Vreau să ne căutăm și un rent mișto și să-i dăm tare cu like-urile cu astea. Și să facem și noi măcar 2 abonați acolo. Totuși vă recomand serverul Behood, doar că nu este așa șmecher. M-am jucat și știu, nu este deloc șmecher serverul, nu este pe placul meu. Acum am apucat de Crowland, server mai mișto, mai ale. Mulgem și noi vacile astea. Așa ne place nouă să mulgem vaci. Revin după ce ajungem la un business. Am vândut și sacul cu făină. Sunt și gaburi pe aici și cam acesta a fost tot clipul. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Ne vedem data viitoare. Pa!